Of, că n-a ieșit nici de data asta. Hai, mami, din a treia încercare. Rupe-l, rupe-l, mami, rupe-l. Unde ridici capul, mami? Abdomene se numesc alea. Unde vrei să te ridici? Hai, hai, mami, hai că se poate. Ți-a ieșit, iubirea lui mami. Da, mami, ți-a ieșit. Da, acum împinge-te ca luneci. La ce vârstă vrei să mergi, David? David, la ce lună vrei să mergi, mami? Ai lăsat jucăria acolo și ai plecat, da? Unde? Unde vii, mami? Unde vii? Că aici nu mai e loc. David? Cine, puiul, mami, îți place ca luneci? David? Tuturlucul, mami, ce faci, mami, acolo? Înnoți ca un pește? Știi și să te întorci. E mami aici. E mami aici. Mie spune-mi la ce lună vrei tu să înveți să mergi. Cine, mami, buburuza? Nu mai poate, mami, când te vede. Da, mami, trebuie să oprim că e prea lung filmulețul, da. Te iubește, mami.